băieților, pe canal Rush Experience și știți că am făcut clipuri cu multe, cu dinozauri, cu eu merg la Nerdlof și alte chestii, fiindcă am văzut că sunt foarte apreciate clipurile astea cu cuburi rubice. Cel mai apreciat, cred că din România, e domnul Puzzle. Și am vrut să vă arăt și vouă cubul meu de 3x3 profesional de la GAN. Și astăzi o să-l amestec alături de Vlanei, care își va deschide încă un canal. Așa. Și noi suntem prieteni de 7 ani, așa. Ok, deci Vladimir, am înțeles că îți plac așa, să faci cuburi rubice, nu? Da. Crezi că fii atent, dacă zici, dacă asculti acești pași, ți-l dau, ai înțeles? Ok. Ok, deci fii atent, pentru a rezolva te faci așa, așa și așa, vezi? Adică tot l-ai rezolvat. Și părea că l-am amestecat, adică e o chestie logică, uite, să vă arăt și vouă. Deci, așa, așa și pare că l-ai amestecat deja. Și dacă pui și ăsta așa, hop, s-a rezolvat. Ok, al doilea pas, fii atent. A doua șmecherie, deci fii atent. Pare că ai făcut așa și pare că l-ai amestecat. Hop, hop, și l-ai rezolvat înapoi. Dar acum vine partea grea, fii atent. O să ți-l amestec și vreau să vedem dacă poți să-l rezolvi. Ok, hai, așa. Deci fii atent. Așa, o să ți-l amestec un pic mai târziu, dar acum o să stărni niște pași. Deci l-ai amestecat așa, da? Să zicem că e așa, da? După aia vine și ăsta așa, să fie la fel. Uitați și voi. Așa. Deci fii atent, acum vreau să mi-l rezolvi. Știu că pare a fi beginner, dar după aia o să vezi tu că o să fie mai greu. Ok, l-a rezolvat. Acum vreau să-mi rezolvi cazul acesta. Bun, bravo. Ăsta a fost un caz un pic mai așa, nu știu, un pic mai greuț, care când eram beginner, acum sunt aproape gat, că o să-mi vină o carte, puteți să o găsiți pe genius.ro, căutați de la Cristian Leana, o carte cum să înveți să faci cubul rubic. Abonați-vă și la domnul Puzzle și la Rush Experience și căutați pe genius.ro acest cub de 3x3. Deci acum următorul caz. Așa, așa și așa. Ia fă. Știu că încă parte beginner, dar sunt foarte ușoare. Adică, trebuie să încep cu bazele. Tu dacă ești beginner, trebuie să faci cazurile astea, nu? Trebuie adică să încep cu bazele. Da, trebuie să încep mereu cu bazele. Așa. Așa, ok. Deci trebuie să încep cu bazele mereu. Așa, așa și așa, ia să. Nu, așa. Eu ți-am zis că o să fie din ce în ce mai greu. N-a fost așa greuț pentru un beginner. Deocamdată știi că în clipul acesta o să facem un antrenament cum ar veni pentru beginner, nu? Da, să ajung mai bun. Ok. Ia vezi. Știu că o să pară simplu. Nu pare simplu. Ok, ia să vedem. Eu ți-am zis că o să fie un fel de beginner. Eu ți-am zis că o să fie... bine. Eu ți-am zis că o să fie din ce în ce mai greu. Eu de fapt, fiți atenți, să vă zic ceva de față cu Vladimir. Pare că e amestecat greu, dar de fapt rezolvi numai 2 mișcări, 3. Nu mai mult. Ați observat. A părut că e greuț. Ia vezi cazul ăsta. Cred dacă poți să rezolvi. Așa, bravo. Bun. Deci și pentru voi cred că părea că e greu, că foarte greu pentru un beginner, pentru cei care nu știu să rezolve cubul Rubic, să urmărească acest videoclip și să se alăture canalului ca să învețe să facă un cub Rubic. Pentru beginner. Pentru că este la fel ca voi, să zicem. Adică cine nu știe să facă cubul Rubic să se alăture 5 lei pe săptămână, scuzați-vă, pe lună și o să învățați antrenamente pentru beginner pentru a învăța să rezolvați mai bine. Deci ești gata pentru următorul pas. Okay. De acum n-ai voie să mai uiți, da? Că o să fie prea ușor. Ok, deci n-ai voie să te uiți. Ia vezi cazul ăsta. Așa să văd că... Trebuie să te uiți puțin. Așa, ok, e bine. Părea greu. Ok.
Ok, de acum mai vă știu. Dar, așa. Ea rezolvă cazul ăsta. E destul de greuț, putem să zicem, pentru un beginner. Adică nu pentru el. Să că nu știu. Înțelegi. Așa. Așa, bravo. Bun. L-a rezolvat și pe ăsta. greu. Da. Acum, da, nu, na. Vedeți că pentru mine n-a fost așa greu, că dacă mi l-amesteca, îl făceam. Pentru că, și nu uitați, alăturați-vă cu 5 lei pe lună și învățați să faceți antrenament Apropo, pentru beginner. dacă nu vă uitați la acest clip, este recomandat să folosiți aplicația CubeSolver ca să reușiți să învățați și să rezolvați cuburile. Da, CubeSolver e un fel de ăsta ca să te învețe să rezolvi. Mai bine citești o carte de asta pentru a învăța să rezolvi. Da. Sau... CubeSolver e pentru aia leneși. Voi să nu fiți așa, să o luați și să învățați bine din clipul ăsta. Nu să luați, să nu vă instalați CubeSolver, este doar pentru cei leneși care le lene să gândească mental. Adică pentru cei care... Bine, adică pentru cei care sunt leneși. Bine, și contează și matematică. Ok, ești gata, da? Da. Joacă pe asta. Ok, hai că o joc. Uite, joacă. Bravo, bravo, bun. Deci atenți, adică le evoluează, deci atenți. Evolueze. Fiți atenți, foarte, foarte atenți la chestia asta. Aici e numai pentru beginner. Nu sunt pentru ea profesional, că ea profesionali prima dată trebuie să te uiți... Trebuie să-i îndoi și de-astea ca să-l facă ăla. Nu, el așa face, dar teoretic nu te face așa. Ești gata, da? Ca să strică. Așa, gata. Te rog. Bun. Și atenți, totul aici e pentru beginner. Știu că am zis de 3-4 ori că v-am plictisit. V-am repetat. Da, v-am repetat în continuu și v-am plictisit, dar trebuie să repet ca să nu uitați, cumva. Așa. Ești gata pentru următorul caz? Acum n-ai voie să te uiți. Ok. O să fie de asta așa mai greuț. Ia vezi cazul ăsta. Crezi că o să fie greuț? Cam așa e. Ai zis level up. Bravo, foarte simplu. Adică, vedeți, numai 4-5 mișcări, că ia zi câte mișcări ai făcut. N-am numărat, cred că vreo 4-5. Așa, vedeți? Deci pare că e greu, dar de fapt e pentru beginneri. Acum o să te arăt un alt caz, te rog să te uiți în partea aceea. Ia vezi cazul ăsta, dacă poți să-l faci. Deci pare că e greu. Pentru mine chiar nu e greu. Uitați, priviți că l-a rezolvat. Dar la următoarea când rezolvi, arăți la cameră, da? Știu că nu v-a arătat, dar e pentru beginner. Vladi, deci stai așa mai aproape de mine. Așa, și trebuie să arăți așa la cameră. Dar acum n-ai voie să te uiți. Nu trebuie să stai așa, doar cu fața în partea elaltă. Așa. Ia vezi cazul ăsta. Arată și la cameră cum îl rezolvi. Așa, bun, bravo. Hai că fac o față, prieten. Trebuie să rezolvi. Dacă e. Deci, așa, bravo. Am înțeles. Așa. Deci să te gândești. Fiți atenți, aici a zis level up, îmi pare rău, a zis că e pentru pro asta. E mai greu asta. Deci atenție, și pentru pro și pentru beginner. N-am anunțat la început, dar și pentru pro și pentru beginner. Uite, am făcut o față. Așa, a făcut o față, e bine. Albun. Ia dă-mi și mie să încerc. Dacă, uite, mai am aici la galben. Nu merge. Ba uite că merge, ia fi atent. Fiți atent, cât de ușor era. Bine, e un pic greu și pentru... Da. Așa, ok. Ăsta a fost videoclipul și dacă vreți să vedeți un clip în care rezolv, nu uitați de like și de subscribe. Îți mulțumesc. La revedere. N-a putut să rezolve fiindcă a fost cam de pro. Eu nu am să rezolv fiindcă nu vreau să vadă cum așa. O să se uite la mine pe canal și o să vedeți. Deci pup, la revedere. La revedere.